Salut și bine v-am găsit la un nou episod de Fransanator 15 pe Damiron. Suntem din nou pe Sandavaia, am spus că episodul ăsta mai mult o să încărcăm și să bindem. Mă nu știu dacă să vă uitați voi la episodul mele, că poate o să vă urăți de tot încărcați. Și... ducem un pic mai față. Am încercat rapide și iar. Nici ale lăsăm. Acum mergem. Încărcăm. Acum încărcăm imediat un plen de morca aceasta. Un atractorul acesta avem și combina. El a venit utilaje mai avem, dar nu mai avem tractor altul. Mai știți de episodul trecut că le-am pădut. Mai înainte am avut încă o greutate, dar am avut greutate pe spate, dar văd că merge și pe asta. Încă câteva cupe și plin. Plin. Cuba o să lasăm aici. Așa, mergem să vindem acum. Eu nu știu cum este acolo pe aici, dar știu în cât de cât unde trebuie să mergem. Trage bine tractorul ăsta, nu pot să spun că nu trage, dar ca și în realitate. Așa trebuie să o luăm la stânga imediat. Cred că și patru de mor duce de astea, tractorul acesta. Așa, cu patru de la oră, știți. Aici se circulă pe stânga, dacă vedeți. Nu știu. Probabil că este o hartă din Anglia făcută, nu știu. De-aia, aici se circulă pe stânga. Bă, cea mea nu este tocmai bună după ce am mai făcut vreo două episoade mai înainte, dar cum merg acum. Hai că mă... acum așa asta mă... de rapat. Încă avem de mers până acolo. Thank you.
Allora, stringa. Zoomataat am făcut drumul. Venim pe lângă apă să vedem cum este. Asta este vina noastră că n-am circulat regulamentar. Durează acum până prin 10 km. Mai avem câteva sute de metri și ajungem. Încă n-am fost pe partea asta a mapei. Aha, asta. Acum ajungem. Da. Este frumos pe aici, pe Sandabai. Este frumoasă harta aceasta. Da. Sigur, n-am luat pe drumul ce trebuie. Am încercat înainte să vedem dacă găsim ceva să ne întoarcem. Acolo mai jos era să volem, nu pe aici, nu pe aici trebuia. Unde o uităm mai să vin. Hai să-mi dăm înapoi, dați înainte. Cam patinează, dar oricum așa încep. Dar bine, lasă pe aici să trecem. Așa mă le marca. Dacă nu, nu avem ce face.